toți pereții, creierul tău e un marțian rătăcit care caută în pilaf sensul vieții. Tu, la o adică, ai putea veni mai aproape, te-ai putea muta cu mine aici, între ape. Arterele noastre vor depăși repede dracul, curând ne vom răcâi împreună disperarea cu șpacul. Încercăm să convingem nebunia să respecte un trip cunoscut. Într-o zi, lumea asta o să ne coasă gurile cu catput. Se va înțepeni în gâtlej ca o pilă de cauciuc folosită în ritualuri exasperate. Și când vom ști ce e de făcut, nu va mai fi nimic de făcut. Am stabilit cândva o regulă strictă. Să nu ne devorăm între noi cât în caz de calamitate, dar și pe aceasta am încălcat-o de prea multe ori. Cei mai zeloși în distrugere au inventat presle și zeități, culte cumplite care să le justifice crimele. Alții, sub pretextul că lărgesc lumea, au pus dinamită în toate colțurile ei. Sârma ghimpată a fost mereu de partea lor. De partea lor cruzimea, organele amputate. În locul lumii pe care o visasem, un câmp de proteze în flăcări. Rapacitatea ca unică lege, răceala mașinilor de cooperație. Deschide ușa, te va lovi în plin, indiferența lor. Și fiindcă se protestează undeva afară, vreau să spun și textul ăsta. Dacă o să vezi. Se cheamă Oameni Simpli. Nici soarele de tablă zimțată, rudă, fățarnică, cu gândul doar la banii de mormântare, nici frunte izbită de mese când în subsoluri întâlnești oamenii înjosiți și distruși, carne macră pentru imbecilii de la butoane, nici carotida secționată, împroșcând confeti sub mâinile unui dirijor cu porniri sadice, nici guta, nici muzica muribundă, cover-urile neinspirate lălăite zile întregi numai ca să uităm, nici gălăgia hrănită din disperare și foame, nici curajul nebun al fanaticilor pregătiți pentru ultimul raid, nici o salvare pe care să poți pune degetul, nici cuțitoarele revoltaților, capetele lor sparte legănate la unison pe marginea găurului și crucile verzi care te fac invizibil, nici chiar proza avântată cu oameni simpli transformați peste noapte în eroi ai schimbătoarei mulțimi. Poeme de dimineață în care păsările sunt gureșe și lascive și așteaptă la geam semnul de slăbiciune. Când brocardul plesnește de pe fotolica de pe un conetabil burtos. Reziduri, ochi plânși, bani găuriți prin care nu mai vrea să privească decât un scris.
ușurăște chipul și nu știe nimic despre Ștanov. Un eu mai stilat n-are de gogoșile astea, dar dacă tot sunteți aici, puteți cel puțin să arătați puțin înțelegere. Nu tu delir, nu tu sânge împotmolit în artere, nu tu disonanță cognitivă, doar o ureche clăpăugă pe care îți vine să o smulgi de pe căpățâna asta care nu promitea mai nimic. Tu știi că dacă taci, scrântitul va scrie ceva. Chiar nu te deranjează? Îl lași? Ce ciudat! Alții l-ar lovi peste mâini până i-ar face harcea-parcea. Nenorocitul oricum are dinții stricați, labele mereu înghețate și fizionomia unui motan desfrânat. Știm amândoi că totul s-a terminat, că învățătura pentru care am acceptat să fim misionari și pe care ăsta, caricatura, mediocru, încă o fetișizează, e o minciună. Păi, ești surd? N-ai auzit ce s-a stabilit? Oficiul s-a închis, trebuie să ne apucăm de altceva. Nimic. Nici nu vrea să audă. Umblă ca somnambulul, aude voci, scoate bolboroselile alea îngrozitoare. Ce ne vom face cu el? Să-i scurtăm agonia și te rog, stinge tu lumina când ieși.